Salutare gândăcei! Astăzi o să vorbim despre India. Deși imaginile de pe internet înfățișează cel mai adesea sărăcia din această țară, India a fost de fapt una dintre cele mai bogate țări înainte de dominația britanică, de care s-a eliberat în anul 1947. Cristofor Columb a fost atras de bogăția Indiei și căuta o cale spre aceasta când a descoperit din greșeală America. Din păcate însă, India a hrănit lăcomia aproape tuturor națiunilor sau conducătorilor puternici care au văzut potențialul acestei țări, oamenii harnici care o locuiesc, dar și resursele de care aceasta dispune. Considerată o țară a contrastelor, India își atrage vizitatorii prin inedit, prin discrepanța dintre sărăcie și bogăție, prin toleranța în care conviețuiesc adepții numeroaselor religii, prin fascinantul Bollywood, prin experiențele autentice culinare sau prin festivalurile fastoase. Așa că haideți să vedem 10 lucruri pe care poate nu le știați despre India. Această țară are milionarii ei. Peste 1 milion de indieni sunt milionari. Totuși, majoritatea populației trăiește cu mai puțin de $2 pe zi. Mai exact, se estimează că 35% din populația Indiei trăiește sub pragul sărăciei. Simbolistica steagului indian. Ca orice steag din lume, și cel al Indiei are o simbolistică aparte. Acesta are 3 benzi orizontale în culorile portocaliu șofran, alb și verde. Portocaliul reprezintă curajul și sacrificiul, albul simbolizează pacea și adevărul, iar verdele este simbolul credinței, fertilității și cavaleriei. În centrul steagului se află o roată blomarin cu 24 de spițe, numită Ashoka Chakra, ce simbolizează roata vieții. India este locul de naștere al șahului. Cuvântul original pentru șah este chaturanga în sanscrită, care înseamnă 4 membri ai unei armate. Aceștia erau în mare parte elefanți, dar și cai, căruțe și soldați. La înmormântări lumea poartă haine albe. Pentru această națiune, albul reprezintă absența culorii și este purtat la mormântări mai ales de către văduve ca semn al renunțării la toate plăcerile. Iar dacă vă întrebați ce simbolizează negrul pentru poporul indian, ei bine, se pare că această non-culoare este asociată cu răul, negativitatea, mania, lipsa de energie și întunericul. De aceea poporul indian preferă hainele cât mai colorate. India este casa celui mai mare festival religios. Considerată a fi cea mai mare adunare religioasă pașnică de pe pământ, Mahakumbh Mela sau Grand Pitcher Festival adună milioane de hinduși. Scopul principal al participanților este de a lua parte la ritualul de scăldare în apele sfinte ale râurilor. Dar aceștia caută de asemenea și binecuvântările sfinților, despre care se spune că vizitează locul în perioada festivalului. Kumbh Mela are loc aproximativ o dată la 12 ani, pe baza calendarului lunar solar hindus și a pozițiilor astrologice relative ale lui Jupiter, ale Soarelui și ale Lunii. În 2001, festivalul a avut 60 de milioane de participanți, bătând recordul pentru cea mai mare adunare din lume. Masa de oameni a fost fotografiată din spațiu de un satelit. Se pare că următorul Kumbh Mela va avea loc în anul 2022, deși precedentul festival a avut loc în anul 2013. Modul de calcul al intervalului de timp la care are loc festivalul nu este chiar simplu, iar sursele spun că acest lucru reprezintă un subiect de dispută pentru organizatori încă din secolul 20. India nu are o limbă națională. Fiecare stat are una sau mai multe limbi oficiale, iar Constituția recunoaște în particular 22 de limbi. Și, deși India nu are o limbă națională, hindi are cel mai mare număr de vorbitori, așadar a fost recunoscută ca fiind limba oficială a guvernului. Un alt lucru interesant este că India e a doua țară ca mărime cu vorbitori de limba engleză, iar engleza este folosită în domeniul de business și cel al administrației și are statutul de limbă oficială auxiliară. India este țara mama a condimentelor. Sursele spun că acest lucru datează de mai bine de 5.000 de ani și nu este de mirare, având în vedere că majoritatea condimentelor provin din această țară, plus că multe dintre ele sunt adevărate comori pentru sănătate. Chili, de exemplu, se folosea în India ca medicament, deoarece stimulează circulația sângelui și are proprietăți antibacteriene. Turmericul este recunoscut ca unul dintre cele mai eficiente anticancerigene din lume, iar în Evul Mediu purta denumirea de șofran indian și se vindea la un preț mult mai ridicat decât se vinde șofranul astăzi. Vaca este un animal sacru, iar India este țara cu cea mai mare producție de lapte.
În India, vacile au fost considerate dintotdeauna adevărate simboluri ale bogăției și păcii. În cultura acestei țări, venerarea vacilor a apărut ca o formă de respect pentru laptele și produsele derivate pe care vacile le oferă zilnic oamenilor pentru ca aceștia să se poată hrăni. Religia hindusă se bazează pe conceptul omniprezenței divinului în toate creaturile vii, precum și în omniprezența divină în sufletul tuturor ființelor, incluzând aici și vitele. Din aceste motive, uciderea oricărui animal, cu atât mai mult a unei vaci, a fost și este încă văzută în hinduism drept un păcat capital. Există însă unele caste sărace și inferioare din religia hindusă, precum și mulți creștini și musulmani, care consumă carne de vită. Evident că acest lucru naște mari controverse, iar hindușii naționaliști doresc cu ardoare definirea țării ca o națiune hindusă, în care alte religii sunt doar musafire ce trebuie să respecte tradițiile și conduita națiunii mamă. India are 6 anotimpuri. Conform calendarului hindus, există 6 sezoane în decursul unui an, iar hindușii au folosit acest calendar pentru a structura viața în jurul anotimpurilor anului. Vechiul calendar este folosit și astăzi pentru organizarea celor mai importante festivaluri hinduse, dar și a sărbătorilor religioase. Fiecare sezon durează 2 luni și, potrivit scripturilor hinduse, cele 6 sezoane sunt următoarele: Vasant Ritu, primăvara; Grishma Ritu, vara; Varsha Ritu, sezonul musonilor; Sharad Ritu, toamna; Hemant Ritu, ajunul iernii; iar ultimul anotimp, Shita Ritu, adică iarna. India are cea mai mare industrie cinematografică din lume. Hollywood este cea mai veche industrie de film din lume și rămâne cea mai mare din punct de vedere al veniturilor brute la box office. Cu toate acestea, India are cea mai mare industrie națională de film în ceea ce privește numărul de filme. Sediul industriei filmului este bineînțeles în orașul Mumbai, cunoscut sub numele de orașul viselor. B-ul din Bollywood provine de la Bombay, care era fostul nume pentru Mumbai. Aproape toate filmele de la Bollywood sunt muzicale, dar termenul Bollywood se referă doar la o parte din industria cinematografică indiană, industrie ce este mult mai mare și include și alte companii de film care operează în alte limbi. Și acestea au fost, dragi gândăcei, cele 10 lucruri interesante pe care le-am selectat eu despre această țară fascinantă. Întrebarea săptămânii este: ce alt lucru interesant știți voi despre India, iar eu nu l-am menționat în clip? Așteptăm răspunsurile voastre în secțiunea de comentarii. În clipul despre China v-am întrebat care dintre lucrurile sau obiceiurile enumerate în clip v-ar plăcea să le avem și noi și care nu. Iar răspunsul ales de noi este cel al lui Scooby-Doo, care ne spune următoarele: aș vrea să ne etalăm și noi pijamalele de duminică, între ghilimele, pe stradă, dar n-aș vrea să văd copiii mici cu pantalonii pijamalelor crăpați. Mulțumim tuturor pentru comentariile de încurajare și pentru susținerea voastră. Nu uitați că un like ne ajută foarte mult, un share este extrem de util pentru ca alți oameni să afle de canalul nostru și dacă nu v-ați abonat încă, vă invităm să o faceți cu clopoțel ca să fiți notificați de fiecare dată când postăm. Pagina noastră de Facebook se intitulează tot Gândăceii de Internet și vă așteptăm și acolo cu un like. Eu sunt Ana și până data viitoare, pa gândăcei!